Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Ce bine este atunci când poți recolta un fruct din grădina ta, din munca ta pe care ți l-a dat Dumnezeu și vezi că este sănătos, este ok, dar mai ales el este bio. Dumneavoastră ați cules fructele? Ei bine, eu am reușit să termin o parte din prune, dar merele încă nu le-am cules pentru că aștept prima brumă. La mine încă n-a picat prima brumă pentru că de obicei am observat că după prima brumă culesul merelor este mai benefic pentru că ele se păstrează mai bine pentru iarnă și sunt mult mai gustoase. Dar asta, bineînțeles, într-un alt videoclip. Astăzi nu vom vorbi despre fructe, nu vom vorbi despre nimic bio, ci vom vorbi pur și simplu despre pomi fructiferi și anume despre ce pomi plantăm toamna, ce pom fructifer vom putea planta toamna, pentru că țin să vă atrag atenția, cel puțin din punctul meu de vedere, sunt anumite soiuri, anumite specii de pomi care n-ar trebui să fie plantate toamna și despre asta o să vorbim în videoclipul de azi. Am fost întrebat pe această temă și astăzi am găsit momentul să răspund la această întrebare pentru că suntem la jumătatea lui octombrie și se apropie cu pași repezi, dacă aș putea spune așa, sezonul plantărilor de toamnă și sunt 100% sigur că toți dintre voi vreți să vă apucați de treabă și să vă înnobilați grădina cu un nou soi, cu o nouă specie și așa mai departe. Așa că până savurez eu mărul acesta, haideți să vedem despre ce este vorba și ce pomi putem planta toamna și ce pomi nu putem planta toamna, câteva argumente pro și contra. Haideți să vedem despre ce este vorba. Dragilor, să începem cu cel mai important factor și anume clima. Pentru că clima este întotdeauna responsabilă de tot ceea ce înseamnă agricultură, indiferent de ramura ei. Indiferent că vorbim despre țara noastră, indiferent că vorbim despre tot mapamondul, noi trebuie să ne uităm la norma climatologică, la influențele care sunt, la microclimatele care se formează într-o anumită zonă pentru a ne da seama cum să procedăm în grădinărit, indiferent că plantăm pomi fructiferi, indiferent că plantăm legume, cereale și așa mai departe. Dar în cazul nostru de azi, și anume la pomii fructiferi, pentru a ști ce specii să plantăm toamna, și imediat o să vă dau detaliile, vreau să detaliem puțin clima țării noastre. După cum bine știți, noi avem un climat temperat continental, generalizat, da? Dar în zona Olteniei, spre exemplu, avem influențe submediteraneene. În zona Sucevei avem influențe baltice. Două lucruri diametral opuse, da? Dar prunul sau mărul trăiește la fel de bine și în Oltenia, trăiește foarte bine și în Bucovina, nu? Ei, cireșul trăiește la fel de bine și în Oltenia, trăiește la fel de bine și în Bucovina. Dar există o singură problemă. Indiferent că specia aceasta, oricare ar fi ea, trăiește în ambele zone cu influențe diferite, ele, să știți că oarecum au un stres. Și să vă detaliez. În cazul cireșului, acesta iubește influențele submediteraneene, dacă am putea spune așa. Adică el iubește plusul de lumină, el iubește un sol mai nisipos, mai reavăn, un sol care păstrează umiditatea, dar nu stagnează umiditatea în el. Pe când mărul sau prunul suportă foarte bine condensul, suportă umbra, suportă un sol argilos. Ei, care este problema? Din punctul meu de vedere, speciile care n-ar trebui plantate toamna sunt speciile care iubesc aceste plusuri care vă spun eu, influențele submediteranene. Iubesc plusurile de căldură, iubesc plusurile de lumină, iubesc solurile ușoare, iubesc pur și simplu zonele mai calde, mai însorite, la fel cum iubește și vița de vie. Și aici aș putea să enumăr cireșul, vișinul, caisul, chersicul, nectarinul, migdalul, smochinul și gutuiul, dacă aș putea spune așa, în special cam toate soiurile de gutui, pentru că aceștia sunt niște pomi, niște specii care iubesc căldura. În schimb, celelalte specii, prun, măr, indiferent de soi și așa mai departe, pot fi plantate fără probleme. De ce spun acest lucru? Dar de ce legătură are plantarea cireșului toamna cu microclimatul sau cu clima? Ei bine, ele fiind niște specii care iubesc aceste zone mai calde, înseamnă că orice exces de frig sau curent de aer, și pe această cale aș vrea să sfătuiesc să nu plantați niciodată niciunul din aceste specii în zone, chiar și în curtea dumneavoastră, între două construcții sau unde s-ar putea crea curenți de aer. Aceste specii, iubind aceste plusuri, vor avea de suferit. Ele vor avea un stres în momentul în care noi le plantăm toamna, imediat în sezonul rece. Indiferent că
locuiți în Oltenia, indiferent că locuiți în Bucovina, indiferent că vă aflați pe o expoziție vestică sau sudică, unde este un plus de căldură și așa mai departe, indiferent că sunteți la 100 de metri altitudine sau sunteți la 700 de metri altitudine, din punctul meu de vedere, aceste specii, și eu procedez astfel, cum vă spun eu, nu ar trebui plantate, pentru că înghețul pe timp de iarnă se poate duce la nivelul solului în anumite zone până la 15 cm sau sunt ierne mai grele în care se duce mai jos sau ieri mai blânde în care nu se duce foarte mult, iar acest lucru deteriorează rădăcina acestor pomi pentru că automat este mai sensibilă, este adaptată la un microclimat mai cald. Temperaturile negative, bruște, care pot fi create la fel pot deteriora trunchiul, pot deteriora ramurile și astfel pomul pe toată perioada iernii suferă un stres și poate să moară, astfel rata de prindere este foarte mică. Tocmai de aceea, așa cum v-am spus, nu recomand plantarea acestor specii toamna. Le recomand plantarea lor primăvara pentru că este nicio problemă. Stai cu minte, câinii mei s-au luat la cear. Așa, să revenim la pomii noștri, le recomand plantarea lor primăvara. În rest, celelalte specii, din contră, este benefic să le plantăm toamna, din punctul meu de vedere, pentru că, așa cum am spus de multe ori, beneficiile sunt multe. Rădăcinile lucrează mai bine, susținerea se face altfel. Pomul pleacă întotdeauna cu un plus atunci când este plantat toamna, dar trebuie să ținem foarte mult cont de ce specii plantăm toamna. Dragilor, sper că am răspuns întrebărilor dumneavoastră. Chiar am primit aceste întrebări anul trecut, dacă nu mă înșel, cam ce specii de pomi ar fi mai bine de plantat toamna sau primăvara și așa mai departe. Și începând sezonul, și eu o să încep acest sezon de plantare, m-am gândit să fac acest videoclip și sper din tot sufletul să vă fie de folos. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. Până atunci mă duc să mai mănânc cu măr pentru că tare bine mă simt și sper că și dumneavoastră vă simțiți bine atunci când mâncați pur și simplu din grădina dumneavoastră. Iar pentru cei care, să spun așa, împart aceleași idei cu mine, mai ales când mâncați un măr nestropit bio 100%. V-am pupat!